Așa. Cine jucăm noi azi? Ghiciți! Flori 2 Dors! Exact! Cred că o să băgăm maxim 2. O să băgăm harder. O să băgăm 12 persoane să vedem cine mai prostit. Sau maxim 10 sau care nu este recomand. Da. Cum am? Uite, o să... Da, o să găsesc un elevador și o să revin. Deci până acum am găsit... nu. Doar de la special, uite, Kenji Floor. Max 2 players. Să vedem cine intră. Oh, da, cum e creepy picea. Ce picea. Te rog să intre cineva. Nu vreau singură. Nu. Sper să mă dea cu cineva. Slide. Sau da. Deci nu mi imaginez. Deci. De. Ce? Stau 8 ore să mi se carce. În sfârșit, oare cum e Flor 2? N-am niciun bănuț, dau confirmă. Da, hot. Și sper să o duc până la capăt, fiindcă 4 ori, 5 uri. De ce m-a spălat aici? Mi-e frică! De ce l-ați dat un bot cu mine? Cârnați prăjiți. Da? Aici e propriul meu hotel care... Ce de laporile sunt desfăcute? Așa, pe deplin. I choose. Am desfăcut cheia. De ce? Bă, mă speriați. De ce trec atât de repede secundele? Doamne. Trebuie să căutăm bănuți. Cum ar fi acum să vină Rush? Mai m-am jucat de mult Dors. Da, hai să scriem o scrisoare bunicii. Trebuie să dăm tare la maxim. Mă scuzați. Hai să scriem o scrisoare bună. Dragă bunică, eu s-ar putea să mor. Și să mă sperii de vai de capul meu. Și chiar o să mă sperii! Deci îți scriu o scrisoare. Mama, tata, vă iubesc pe toți. Hai, la revedere, pa! Stai. Ce pușca mea că nu vine niciun răsul? Că n-ar. Și de aceea am venit aici, fiindcă nu mai vă suport, nu mai face toate poftele. Pa! Nu înțeleg. Nimica? Nimic? Da. Nu înțeleg de ce sunt așa, parcă mă enervează. Da. Bruh. O lanternă? E bună.
trebuie de chestie de aia. Ce-am în spate? Aici... Mamă. Deci sunt enervante păsărele. Unde mi-e lanterna? Bruh. Unde e lanterna? Te-am găsit. De ce ai picat? Repede că altfel se duce din baterie. Îți trebuie niște baterii. Îmi trebuie niște baterii să încărcăm lanterna. Doamne ferește!